Gata, legea dragilor și publici în Andreea cu profund mai pornim repede treaba. Tema pentru acasă, clasa A. Tema pentru acasă, clasa A, 5-a. Poftim și-a pagina? Pagina A egal cu 0, 3, 4 și 5. 0, 3, 4 și 5. Mulțimea B egal cu 1, 3 și 5. 1, 3 și 5. Mulțimea C egal cu 0, 2, 4 și 6. 0, 3, 4 și 6. Aflați. A reunit cu B egal cu 2. A. Atunci. A reunit cu B egal cu, repede îmi spui tu, Ștefania. Egal cu 0, 3, 4. 0, 3, 4, 5, 1. Da? B. Bun. Reunit cu C. B. Reunit cu C. Egal cu mulțimea 1, 3, 5, 0, 2, 4 și 6. 4 și 6. A. Intersectat cu C. A. Intersectat cu C. Egal cu mulțimea 0. A și C ne uităm așa și la C și numai pe 0 la, da? Comun. 0, da. A intersectat cu B, intersectat cu C. A intersectat cu B. 0. Intersectat cu C. Egal cu? 0 și 4. A intersectat cu B, intersectat cu C? 0, 3 și 4. Dar nu-i 0, că 0 nu e în toate 3. Asta e. 0 nu e în toate 3. Adică nu avem nimic. N-avem. N-avem nimic. Deci e mulțime divide. Da? Intersecție celor trei, mulțime divide. Mai departe. A reunit cu B, paranteză, intersectat cu C. A reunit cu B, intersectat cu C, egal cu. Și a reunit cu B, în paranteză. A reunit cu B, aha. Așa. A reunit cu B, tot intersectat cu C, egal cu. Păi A reunit cu B, o avem deja. Da, o avem. Este vorba de mulțimea, zicem. 0, 4, 5, 1. Și mulțimea asta intersectat cu C. Adică o și spunem, intersectat cu C, adică cu 0. 0, 2, 4 și 6. Și asta să vedem ce găsim ca elemente comune. Egal cu 0. Da. Și 4. 0 și 4, corect. Acum. A intersectat cu paranteză, B reunit cu C. Egal cu. Egal cu. Putem să spunem pe A. Mulțimea A, adică 0, 3, 4 și 5. Intersectat cu B reunit cu C. B reunit cu C, o avem și pe A. Da, adică mulțimea 1, 3, 5. 0, 2, 4 și 6. Și 6. Și acum ne uităm ce au cuvânt cele două. 0. Da. 4. Da. 3. 5. Da. Și atât. E bine, 0, 3, 4 și 5. Corect. Punctul următor. Fie M, M egal cu mulțime. 2. Fie M egal cu mulțime. Egal cu mulțime a tuturor x-ilor cu proprietatea că x aparține numerii n stărat. Da. Cu proprietatea că 4 ori x plus 1 este mai mic sau egal decât 17. Și după trebuie să determinăm mulțimea. Așa. Adică trebuie să rezolvăm 4 ori x plus 17 plus 1 e mai mic egal decât 17. Luăm condiția și o lucrăm, da? Da. Deci zicem 4 ori x plus 1 mai mic sau egal decât 17. Echivalent cu? Și zicem, mergem cu 4 cealaltă. Adică scădem un număr în ambii membri, da? Și vine 4x mai mic egal decât egal de 16. 16.
împărțim totul prin 4 și înseamnă echivalent x mai mic egal decât x decât cu 4. 4, că împărțit 16 părți la 4 face 4, x mai mic egal decât 4. Adică mulțimea m, rezultă că mulțimea m egală cu elementele. Le punem acolo, toți x și mai mici decât 4. 0, fără 0, că zic că din N stă la 2, 3, 4. Și 4. Și 4 și egal. Da? Bun. Și acum, determinați elementele mulțimilor. A egal cu mulțimea 2 ori x cu proprietatea că x 2 ori x cu proprietatea că x să aparține lui M. Egal cu. Deci ne uităm la elementele lui M și le dublăm. 2 ori fiecare de acolo. Adică 2 ori 1, 2 ori... Așa, egal cu 2 ori 1, 2. 2 ori 2, 4. 2 ori 3, 6. Și 2 ori 4, 8. Asta e mulțimea dublul 2x. De da. Două ori... Le mulțim cu 2 de acolo? Cu sigur, ea. Cu 2. Corect. B egal cu mulțimea 3 ori x cu proprietatea că x să aparține lui M. Plin. Acum facem 3 ori 3. 3 ori 2. 6. 3 ori 3. 9. 3 ori 4, 2 ori 5. Și cu asta am încheiat. După. C egal cu mulțimea 6 ori x cu proprietatea de x ca aparține lui M. Deci ne uităm la M. Da. 6 ori 1. Așa. 6. Care? 12? Da, 12. 6 ori 3, 18. Și 24. 24. Așa. Am făcut următor. Fie A, B aparține N stelar. 3, da? Da. Fie A, B, A mic, mic și B mic, da. Niște numere din N stelar. A virgulă B sau A, B, B? A virgulă B, da. Așa. A egal cu mulțimea. A? A, A mare. Mare. Egal cu mulțimea. 2 ori A plus 2, virgulă, 5. 2 ori A plus 2 așa, și 5 în paranteză pus. Da, așa. A, așa. Da, bun. Unde A? Virgulă, trebuie să spună despre A niște informații. Și după B, mulțimea B. A, adică 5 e un element din A. Nu, aici văd că 2 ori A plus 2,5 poate să fie, dar dacă e și pus în paranteză rotundă, e pus în paranteză rotundă. Dar nu e paranteză rotundă, e doar colată. Sunt numai două elemente. Da. 2 ori A plus 2 și 5. Iar B, o altă mulțime, egală cu? B, egal cu B plus 1. B plus 1. Așa, virgulă. 2 ori A plus 1. Așa. Și după. Determinați A, B, aparține numele N stelar, astfel încât A, reunit cu B, să aibă două elemente. Bun. Deci determinați. Determinați. A mic și B mic din N stelar, așa încât A reunit cu B și fie egal cu două elemente, adică cardinalul. Da, cardinalul. Cardinalului cardinal. Fie A reunit cu B să fac să fie 2. Păi mai întâi aflăm A-ul, adică 2 era plus 2. Da, stai o secundă. Când le punem la un loc, elementele de aici și de aici, trebuie să fie numai două. Păi, de ce nu facem A? Păi, pe A nu știm. Nu știm pe A mic ăsta. Nici pe B mic nu știm. Dar
Astea câte sunt, câte elemente sunt aici? A, două, da? Nu, să putem să le scriem și să zicem A minus A e egal cu nimic, adică 1 plus 1. No, eu mă întreb așa, când? Domnul profesor, da. Acolo este 2,5 sau 2? 2A plus 2,5 e următorul element. Deci aici are două elemente. 2,5 e următorul element? Nu. A, 2 și 5. Nu. 2A plus 2 e un primul element. Se zice mare. Nu, nici vorbă. Păi și da, asta vreau. Eu uite, păi aici cum, elementele cum se separă? Prin virgulă. Da, dar și la numele decimale. Bine, dar nu vorbim de numele decimale, ci noi vorbim de faptul că mulțimea mare are două elemente, cum ar fi aici. Vezi câte elemente are aici? 4, da? Deci asta are un element și al doilea, asta are un element și al doilea, și când, punându-le la un loc... Au 4. Nu, numai 2 să aibă. Când le punem la un loc, să aibă numai 2. Cardinalul reuniunii să fie 2. Dar adunăm 2 în fiecare sau? Nu, gândim-mă cu toții, atenție mult. Ai o mulți. Da, le împărțim. Nu, atenție, Darius. Deci când mulțimea asta împreună cu mulțimea asta, puse elemente la un loc, pui numai 2. Când? Când avem elemente comune. Asta e. Deci, elementele de aici să fie identice cu astea de aici. Da. Deci, asta e șmecheria. Deci, iată, trebuie să se întâmple așa. Ia închipuiți-vă că A ar fi egal cu mulțimea 5, 7 și B ar fi egal cu mulțimea 5, 7. Atunci și numai atunci A reunit cu B ar face cât? Doar 5 și 7. Da? Deci, deci, practic, ca să fie cardinalul tot 2, trebuie să se întâmple așa. Aceleași elemente de sus să fie egal cu astea de aici. Oricând se întâmplă asta. Adică elementele mulțimii să fie egale. Deci, asta se întâmplă dacă și numai dacă mulțimea A mare egală cu elementele 2A plus 2 și 5, să fie egală cu mulțimea formată din elementele B plus 1, B plus 1 și 2A plus 1. Să fie aceleași elemente. Deci cele două mulțimi să fie egale. Când se întâmplă asta? Păi atunci când sunt la fel. Când elementele sunt identice. Adică elementul ăsta de aici, elementul ăsta de aici fie egal cu ăsta și obligatorul celălalt să fie egal cu ăsta. Sau, deci asta se întâmplă dacă și numai dacă, te rog să-mi dai răspunsul. Deci dacă și numai dacă primul element de aici egal cu primul element de aici, adică dacă și numai dacă Ștefania 2A plus 2. 2 ori A plus 2 egal cu B plus 1. Și, dedesubt obligatoriu. Și 5 ar fi egal cu 2 ori A plus 1. 2 ori A plus 1. Sau, o altă variantă. 5 egal cu B plus 1. Corect. 5 egal cu B plus 1. B plus 1 și 2 ori A plus 2 egal cu 2 ori A plus 1. Egal cu 2 ori A plus 1. Ei, hai să vedem care din ele care corespund realității. Hai să ne uităm de aici. Să luăm pe primul, să lucrăm pe primul. Prima variantă să lucrăm, să vedem ce obținem. Zicem 2A egal cu B plus 1. Deci 2A egal cu B plus 1. Și lucrăm. Deci avem 2A egal cu B plus 1. Și nu avem ce face. Și da, e 2A plus 2. 2A plus 2, corect. 2A plus 2. Egal cu B plus 1. Asta e prima variantă, să o avem aici. Și cealaltă, 2A plus 1. 2A plus 1 egal cu 5. Și trebuie să... Cred că de aici ne ducem de asta, care o singură necunoscută. Dacă 2A plus 1 egal cu 5, 2A egal de aici cu cine? Este egal cu...
5 minus 1. Ah, 5 minus 1. 5 minus 1, adică 4. Adică A egal cu cine? 2. Cu 2. Uite, te zic. Wow, ăsta ne ducem sus și înlocuim ca să-l găsim și pe B. 22 plus 2. Nu 22. 2 ori 2. Da. Nu-i 2 A barat. Deci 2 ori 2. 2 ori 2 plus 2 egal cu B plus 1, care mă duce spre cine? Echivalent. 2 ori 2 face cât? 4 și cu 2, 6. Egal cu B plus 1. Adică de aici B-ul cât este? B egal 7. Nu cred. Ah, pardon, 5. 5. Că 5 cu 1 fac 6. Da. B egal cu 5. Și am găsit o primă variantă. Deci iată o primă pereche, că așa mi-ai cerut. Păi, sunt două variante. Asta sau cealaltă. Deci am două variante. Deci o primă pereche am găsit-o A2 și B egal cu 5. Și acum sau să lucrăm și cealaltă variantă. Da. Asta e 5, da? Nu, cealaltă. Asta e B. Da? Cealaltă variantă este asta. 5 egal cu B plus 1. Deci avem 5 egal cu B plus 1. Adică B egal cu cât? 4. Și cealaltă 2A plus 2. 2A plus 2. Să fie egal cu 2A plus 1. Se poate? 2A plus 2 egal cu 2A plus 1? Da. Facem 2A plus 2. Deci 2A și cu 2A de o parte și de alta renunțăm. Da. Și ca și cum ar fi 2 egal cu 1. Dă-i cap cu 1? Fals! Minciună! Nu se poate găsi aurul. Da. Deci, prima este adevărată. Sigur că da, numai o pereche avem. A egal cu 2 și B egal cu 1. Da? Deci la întrebarea asta, răspunsul cine este A mic și B mic, răspundem A egal cu 2 și B egal cu 5. Care a fost problema aici? De ce nu v-ați prins voi? Ia să vedem. Da, deci ca să facă, ai o mulțime de două elemente, alta de două elemente. Și când le reune, să rămână tot două, numai dacă elementele sunt aceleași, și într-una și în cealaltă, nu? Și noi acolo le-am împerecheat, am zis, băi, hai tu de aici, de mulțimea asta egal cu celălalt, și celălalt obligator egal. Și au fost două situații, da? Și din cele două situații, doar una a fost bună, ne-a condus spre o pereche de numere A și B. Zicem, Ștefania, mai departe. Da? 4, nu? Da. A și B, două mulțimi de numere naturale, care fac propozițiile următoare să fie adevărate. Deci, fie A și B, două mulțimi, așa încât următoare propoziții să fie adevărate. Să revedem. A mic 6 aparține lui A intersectat cu B. Dacă îl dau și pe B mic. Sigur că da. B mic. Dacă A aparține lui A mare. Dacă A A mic aparține lui A mare. Atunci 2 ori A plus 1 paranteză aparține lui A intersectat cu B. Și ce mic? Da. Dacă 3 ori A aparține lui B mare. Atunci A aparține lui A mare. De? Și după arătați că 9 aparține lui A și 11 aparține lui B. Deci se rezulte, când sunt îndeplinite condițiile astea, da. De aici se rezulte că încă o dată 9 aparține lui A. Așa. Și 11 aparține lui B. 11 se găsește în B. Thank you.
Să vedem ce idee avem. Deocamdată că 6 aparține intersecției. Ce știți? Putea face fără. Ce înseamnă că 6 aparține intersecției? Adică 6 e și în A și în B. Corect. Corect. Deci putem să spunem că elementul 6, da? 6. A egal cu mulțimea formată de elementul 6, B egal cu mulțimea formată de elementul 6. Or, mai avem și alte elemente, deocamdată pe 6 îl punem și acolo și acolo pentru că e intersecție, da? Acum, zice așa, dacă A este un A mic este un element al lui A mare, atunci 2A plus 1 se găsește în intersecție. Deci dacă A este un element din A mare și noi pe 6 la de. Asta înseamnă că îl punem pe 9 în mulțimea lui A și pe... Stop, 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 să ajungem acolo. Deci, spune așa, dacă A este un element din A mare și noi îl avem pe unul din ele, cine este? 6. Rezultă că de 2 ori A, 2 ori 6 plus 1, adică 12 plus 1, se găsește în intersecție. Odată cu un element al lui A, și 2A plus 1 se găsește în intersecție. Adică 2A plus 1, ce ar însemna? Ar însemna... 13, nu? Da, 13. Deci, dacă te oprești la un element din A, un element din A mare, și acesta este, iată, 6, că l-avem în intersecție, atunci, deci scrim așa, cum 6 aparține lui A mare, că vedem, cum 6 aparține lui A mare, rezultă că, după B, conform lui B, rezultă că și 2 ori 6 plus 1 aparține lui A intersectat cu B, adică, ce înseamnă? 2 ori 6, 12 și 1? 13. Deci rezultă că 13, echivalent cu 13, aparține lui A intersectat cu B. Dar cine este A intersectat cu B? Adică și în A. Și în A. Deci pe 13 îl punem odată și aici și în partea asta. Bun. Dacă, hai să vedem. Dacă 3 ori A aparține lui B, atunci A aparține lui A mare. Care A l-am luat noi? Deci odată și 6 l-am luat, nu? Da. Ce înseamnă 6? 6 înseamnă 3 ori 2. 3 ori 2, da. Deci, da? 6. Deci zicem, 6 este egal cu 3 ori 2 și care este în B. Că 6 îl vedem în B, atunci, în clipa aceea, A se găsește în B, simplu A. Cine este simplu A? 2. Da? Că 3 ori A. 3 ori A. Ăsta este A. Deci rezultă că 2 îl punem în A. Deci 2 îl punem în A. Ia să mai văd încă o dată condițiile corecte, ca să nu cumva să fie fost greșit ceva și muncim mult și nu avem sorți de izbândă. Zice așa, fie A și B două mulțimi de numere naturale care satisfac proprietățile. 6 aparține intersecției. Dacă A aparține lui A, atunci și 2A plus 1 aparține lui A intersectat cu B. Și dacă 3A aparține lui B, atunci A aparține lui A. Arătați că, făcând raționamentul ăsta, printre elementele lui A, îl găsim la un moment dat, printre elementele lui A, îl găsim la un moment dat și pe 9, iar printre elementele lui B, îl găsim pe 11. Da? Deci noi trebuie să raționăm așa, pe baza acestora, și trebuie să-l găsim și pe cine? Și pe în A. Să dăm, la un moment dat, în construcția asta, să constatăm că 9 se găsește în A, și că 11 se găsește în B, da? Păi... Deocamdată n-am dat peste, nici peste 11, nici peste
nici peste 9. Doar am văzut că apare 2. Da? 2. Și acum putem zice, dacă 2 aparține lui A, îl luăm, atunci dublul lui plus 1 se găsește în intersecție. Deci începem să luăm, nu o să luăm pe 13, că nu ne frământă, nu-i de multiplu de 3, și ne ducem cu 2. Deci dacă 2 aparține lui A, atunci 2 ori A, adică 2 ori 2 plus 1, aparține intersecției. Dar ce înseamnă 2 ori 2 plus 1? 2 ori 2 plus 1 face 5. Aparține lui A intersectat cu B. Și A intersectat cu B înseamnă că pe 5 îl punem și în A și în B. Deci îl punem repede. Și în A și în B. 5 și 5. Acum. Dacă vedem un multiplu de 3 în B, și nu avem niciun multiplu de 3 în B ca să-l ducem în A, deci rămânem blocați doar atât, că am găsit pe 5 și sus și jos. Adică mă gândesc la condiția asta, 3 ori A să aparține lui B, atunci A aparține lui A mare. Deci dacă găsești un multiplu de 3 în B, atunci acela împărțit la 3 face ca A-ul să-l ducem în elementul acela, să-l ducem în A mare. Și nu avem. Cu 6 l-am alergat și am constatat că l-am construit pe 13. Nu ne frământă, apărut 13 nu este multiplu de 3, nu o frământă. 2-ul a apărut ca urmare a lui 6, 5-ul au părut ca urmare când l-am luat pe 2 și l-am construit 2 ori 2 A plus 1, care se găsesc în intersecție, să luăm pe 5 acum. Păi, avem 5 ori 5 plus 1. 5 ori 5 plus 1, da? Deci dacă A aparține, adică 5 aparține lui A mare, rezultă că 5 ori 5 plus 1 egal cu cât? Cu 25 cu 1, 26 aparține lui A intersectat cu B, nu? Adică pe 26 îl punem și în A și în B. Punem pe 26. Și în A și în B. Ia să vedem, 26 se împarte la 3? Nu. Domnul profesor, da. Pe 2 nu trebuie să-l trecem și în B? Da, uite ce spune așa acolo. Așa nu este intersecție. Păi da, 2-ul acela, vă zic, dacă cumva 3A e în B, atunci A-ul este în A. A mic este. Și noi am luat pe 6. 6 este 3 ori 2, se găsește în B. Și atunci cine? 2-ul se găsește în A, numai 2-ul, nu în intersecție, da? Deci nu am avut voie să mă duc mai mult. Mă uit acum dacă se construiește cumva un triplu. Deci nu s-a construit triplu, adică un număr care să fie multiplu de 3 în B. Nici ăsta, nici ăsta. Atunci, haideți să-l alergăm pe cine? Să-l luăm acum pe 26 din A. Dacă 26 aparține lui A, atunci 26 ori 2 plus 1 face cât? 26 ori 2 plus 1 face 52 și cu 1 53 se găsește în A intersectat cu B. Adică îl găsim pe 53 și sus și jos. Dar destul de mari numerele, vezi? 53. Și nu reușesc să pun la cine trebuia să ajungă. Am depășit. Eu vreau să la 9 în A și pe 11 în B. Deci... Păi probabil pentru că nu sunt în ordine.
Nu are importanță ordinea. Sau dacă nu le împărțim pe 26 la 8, ne dăm 9 și l-am găsit pe 9 în 9B. În A. Păi că e grea problema. Fie A și B, două mulțimi de numere naturale care satisfac proprietățile. Asta este singura metodă să ne dăm 9. Fie A și B, două mulțimi de numere naturale care satisfac proprietățile. Cele două asta fac. 6 se găsește în intersecție. Adică 6 se găsește și într-una și în alta. Proprietatea este așa. Că din start avem un singur element care rămâne și într-una și în alta. Și noi am plecat. 6 fiind în A, A, atunci dublul său plus 1 se găsește în intersecție. Adică 12 și 1... 13. 13 l-am băgat și în sus și în jos, da? Am plecat de la faptul că B-ul se găsește, 6 se găsește și în B. Faptul că 6 se găsește și în B, el este 3 ori 2. Da? 3 ori 2. Și atunci când găsești un multiplu de 3 aici, atunci numărul plus 6 împărțit la 3 se găsește 2, acela se găsește în A. Uite, dacă 3A aparține lui B, atunci îl poți pune în A mare. Și de ce l-am pus pe 2 aici? Deci mulțimea A mare mai completat-o cu 2. El 2 acum este un element pe care eu leau în discuție și zic așa, cum 2 este în A mare, atunci de 3 ori, de 2 ori 2 plus 1, 2 ori 2 plus 1, care se face 5, se găsește, spune, în intersecție. Mă face ca, odată cu 2, să-l pun, să-l pun și pe 5, și sus și jos. Deci, de 6 m-am legat, l-o generat pe 13. Pe 2 l-am luat în discuție și mi-a generat 5, și sus și jos. Nu mai am aici niciun multiplu de 3. Deci în B nu s-a creat niciun multiplu de 3. Numai 6, la început era multiplu de 3. În condițiile astea, nu am decât varianta de a continua aici, și anume, odată cu un element, 5, și de 2 ori. 2 ori 5, 10, 11. Ce mi-ai făcut mie 26? 5 ori 5. 5 ori 5, 2 ori 5. Păi, dar nu 5 ori 5, este 5 ori 2. 5 ori 2, 10. Și cu 1, 11. Păi, da, nu ne trebuie 11. Ne trebuie B. Nu-i nimic, dar vreau să spun că am făcut rost de 11 care este în intersecții. Da? Deci, odată cu 5, din A, și 5 ori 2, nu 5 ori. Păi. 5 ori 2. Nu te zice așa, 2A? 5 ori 2 plus 1, care face cât 5 ori 2 plus 1? 11 se găsește în intersecții. Și dacă 11 se găsește în intersecții, dăiem de 26 și punem 11 și sus și jos. Și iată, suntem fericiți că deocamdată am făcut rost de cine? De 11, care se găsește unde? În A și B. În A și B. Dar în B, e important, spunea să ajungem la 11 din B. Da, și acum trebuie să vedem dacă ajungem să genereze și 9. Nu? Să vedem dacă se generează și 9. Păi 3... Acum, cu calm, gândim așa. Încă n-a apărut aici, n-a apărut nicio clipă multiplul de 3. Da. Și-o luăm pe 11. Cu 11... Da. Cum 11 aparține lui A, rezultă că de 2 ori 11 plus 1 aparține lui A intersectat cu B. Adică, cine e egal cu 2 ori 11? 22 și cu 1 face 23 plus 1, adică face cât? 24 aparține cui? Lui A. Lua A intersectat cu B. Adică... Asta înseamnă că în anii de
8. Nu. Trebuie să-l punem pe 24, care este în intersecție. Și în A și B. Deci am adăugat aici 24 și aici 24. Întrebarea este, apare în clipa asta un multiplu de 3 în B? În B s-a generat un multiplu de 3? Da. 24. Da, 24. 3 ori de 3. Da? 3 ori 8. Și acum zicem așa, dacă, iată, dacă 24, care e egal cu 3 ori 8, aparține lui B, 3 ori 8, da? Atunci, 8-ul aparține lui A. Dacă zici așa condiția, dacă 3 ori A, am șters condițiile, hai să le pun din nou ca să le vedem acolo. Deci, era vorba de B mic, dacă A aparține lui A mare, atunci 2A plus 1 aparține lui A cu B și C. 3 ori A aparține lui B, atunci A aparține lui A mare, da? Și noi am avut aici, condiția C. 3 ori 8, 3 ori 8 fac 24. 24 l-am găsit în P, pe care am zis 3 ori 8. Și atunci 8 îl punem în A. Deci, în A acum, avem așa. Hai să vedem ce elemente avem până acum. 6, 13, 2, 5, 11 și... 24 și 8. 24 și 8. Iar în B avem elementele 6, 13, 5, 11, 24 și 11, 24 și 8. Și nu, 8-ul era numai în A. Da. Numai în A. Și acum, dacă 8 este în A, atunci de 2 ori 2 ori 8 plus 1 aparține lui A intersectat cu B. Așa? Da. Și cine este 2 ori 8 plus 1? 17. Deci pe 17 îl punem și sus, și jos, și sus, și jos. N-am pus mâna pe 9. Trebuie să-l construim, să vedem, dar trebuie să apară și 9. Acum, îl luăm pe 17. Dacă 17 este în A, atunci 2 ori 17 plus 1 aparține lui A intersectat cu B. Și egal cu cine? 2 ori 17 fac și 34. Și cu 1, 35, da? 35. Deci ăsta e 35. Înseamnă că pe 35 îl găsesc și în A și în B. Pun 35. 35. Nu ne-am apropiat. Să vedem la 3. 35 se împarte la 3? Mai dăm așa cum facem 45, împărțim la 5 și de 9. Da, să vedem dacă la 5, la... Mergi. Da. Nu știi? Așa. Ce e problema? Interesantă, trebuie să vedem ce idei găsim. Nici tu unde, nu știi unde e. Aia, nu știi. De asta m-am zis câteva săptămâni. Aș să fim la baie și nu știam unde e baia. Am înțeles, da? Trebuia să spui ca să știm. Încă o dată îi spunem. Noi, pentru început, am avut doar pe 6, da? 6 și într-o parte și în alta. Și proprietății spun așa. B-ul și C-ul de acum lucrează. Că prima cu 6 s-a terminat.
Da, așa se comun tot amândorora. De mult. Așa. Și acum spune așa. Dacă ai un element în A, odată cu el, dublul său plus 1 îl găsim aici. Îl găsim în intersecții. Dar dublul lui 6 plus 1 a făcut 13. Și pe 13 l-am pus obligatoriu și sus și jos. Ne-am întors. Dacă zici, ai șansă să ai multiplu de 3 în B, atunci ăsta, cum e 6 multiplu de 3, 2 este aici. 2. Și la de ce l-am pus și pe 2? Acum, multiplul 2, 2 de 2 ori 2 și cu 2 ori 2, cât vine? 4. Și cu 1, 5, îl găsim în intersecții. Deci 2-ul ăsta l-a generat pe 5. Dar și 13, trebuia să luăm în discuții, dublul lui 13, cât este? 26. Aici am uitat. Da. Deci 13, ia uitați, dacă 13 aparține lui A, și îl vedem pe 13 în A, atunci înseamnă 2 ori 13 plus 1, 2 ori 13 plus 1, care face 26 și cu 1 înseamnă 27, este în intersecție. Adică trebuia să-l băgăm și pe 27. Înainte de a mai construi... E 27 împărțirea 3 este egal cu 9. Asta e. Asta e. Deci, odată ce l-am găsit pe... deci, spunem și 27, da? 27 îl găsim și sus și jos. Și dacă 27 este în B, atunci, în A, punem 27 împărțit la 3. 27 împărțit la 3, 9. Și iată că l-am prins pe 9, nu trebuia să mai continuăm, da. Nu l-am luat în discuții pe 13. Ăsta a fost motivul, da? Și acum, dacă 5 este în A, deci 5-ul este în A, atunci de 2 ori 5 plus 1, care face 11, îl găsim înainte sectat cu B. Adică 11 îl punem și în A și în B. 11 și în A și în B. Și problema o putem opri aici, că l-am găsit în clipa asta. Aici putem continua cu puncte, dar ne întreba dacă reușim să arătăm că 9 se găsește în A și 11 se găsește în B. Răspunsul, 9 se găsește în A și 11 se găsește în B. Nu? Nu? Acum să scriu. Da? Deci a fost o chestie. S-a terminat tema? Bun. Putem începe cu Ana, pentru că nu înțeles prea bine. Începem, da. Începem și cu a ta. Tu, Darius, câte ai? Eu... Dar am să fac așa, o să încep cu Darius. Pentru că... El a fost înaintea ta. Venit aici, nu? Așa. Dar tu le găsești aici. Facem așa. Și ajungi la tine. Salut, Darius. Am 8, 2, 10, 11, 10, 13, 14, 15, 16. Dar dacă nu terminăm cu tema mea, putem sta după? Sigur. Hai, te rog. Ai 13 minute. Hai, Darius. Faci modele, Darius. Din fiecare, da? Da. Urmă le faci singur, da? Da. Hai, repede. Să se afle X pentru care 1 X se în bază afle 10. X așa încât 1 X în baza 10. În baza 10. Da. Supra 3x în baza 10. 3x în baza 10? Așa, 3x în baza 10. Egal cu 3 supra 8. 3 supra 8. Deci... Nu mai e butona, hai să vedem aici. Da? Deci, ce x să punem aici, ce cifră să punem aici, încât după ce o simplificăm, se ne dea 3 pe 8. 2. Dar
La prima am putea pune 2 și să facem... Facem invers, Darius. O mulțim pe asta cu ceva. O amplificăm și vedem... O amplificăm cu 9. Deci cu 9. 9? Păi dacă e cu 9, 9 ori 3, 27 și face cu 2, ești la 10. Și asta înseamnă că ar veni... O amplificăm cu 15. Cu 5, da? 5 sau ori 3, 6. 5. 6 ori 3, 18. Și 8 ori 8, 64. Putem amplifica cu 5, 6 și 4. Atenție, dar trebuie să dai aceeași cifră, Darius. Deci hai să mergem așa. Dacă amplificăm cu 3, 3 ori 3 fac 9 și nu faci din două cifre. Facem din cu 4, nu? 4 ori 3, 12. 4 ori 8, 32. Da, este excelent. Deci 4 amplificat și ne dă 4 ori 3, 12. Și 4 ori 8, 32. Asta era. Deci rezultă X-ul este cât? 2. Terminat X-ul. Da, 2. Da? X-ul este 2. Altă model. Mai dai un model de... Aflați numărul natural pentru care n, 4n plus 7 este n minus 1. Aflați n natural. Da. Pentru care? 4n plus 7 supra n minus 1. Este număr natural. Aparțin numărul natural. Deci, pentru ce număr natural, când înlocuim, aici aflăm, avem număr natural. Număr natural e ca 1 pe altul? Nu. Întrebarea este, punem un număr natural și când înlocuim unul al 5. 4 ori 5, 20, 7, 27. Supra 5 minus 1, 4. 27 pe 4 nu se împarte. Deci nu-i bun 4. Dar nu mergem așa. Că ne vine foarte greu, imposibil să facem așa. Ne trebuie o idee deșteaptă. Deci ne trebuie o idee deșteaptă. Și uitați cum v-am să fac. Pe 4n plus 7 supra n minus 1 îl scriu egal cu, dacă aș avea sus 4 pe lângă n minus 1, ar veni, s-ar simplifica, nu? N minus 1 cu n minus 1. Adică sus, dacă aș avea 4n minus 4. Dar să știi ce spate, ca să-mi facem confuză. Da, ăștia gândate, numai am visat. Da. Am visat așa, cu ochii deschiși, la varianta în care aș putea să simplific. De aceea, o să scriu pe 7 ăsta într-un alt mod. Ca fiind 11 minus 4. 11 minus 4. E adevărat, 11 minus 4 fac 7. Da. Dar de ce am zis eu, de ce n-am zis 12 minus 5? De ce 11 minus 4? Pentru că avem nevoie de minus 4 ca să scot în factor comun. O să vedeți, da? Deci egal cu 4n minus 4 plus 11. 4n minus 4 plus 11. Totul supra n minus 1. Și acum, distribuim pe n minus 1 și la prima pereche și la două, și la 11 și egal mai departe cu 4n minus 4 supra n minus 1 plus 11 supra n minus 1. Deci 4n minus 4 supra n minus 1 plus 11 supra n minus 1. Și egal mai departe cu aici scoatem pe 4 un factor, 4 pe lângă n minus 1, supra n minus 1, plus 11 supra n minus 1. Și n minus 1 cu n minus 1 se simplifică și va fi egală cu 4 plus 11 supra n minus 1. Iată cât de fericit sunt, pentru că fosta fracție, 4n plus 7,
supra m minus 1, fosta fracție, 4, o scriu din nou, 4 plus 4 supra m minus 1, este egală cu 4 plus 4 plus 11 supra m minus 1. Și asta devine număr întreg, e număr natural, dacă și numai dacă, asta de aici e număr natural. 4 este deja număr natural. Da. Și atunci, când 11 supra n minus 1 e număr natural? Păi 11. Când n minus 1 e un divizor al lui 11. Da. Adică n minus 1 este 1 sau 11. Deci dacă și numai dacă, n minus 1 egal cu 1 sau n minus 1 egal cu 11. Da? Deci n egal cu cine? Cu 2. Și din coace nu e egal cu 12. Da? 2, că am adunat 1 în partea asta. Și din coace nu e egal cu 11 și cu 1, 12. De ce nu lucrezi? Dacă nu lucrezi, e povestea ta. E vorba de respect aici, da? Și iată că am găsit la întrebarea asta, care sunt valorile lui noi pe care, dacă le înlocuim, asta devine număr natural. Spune-mă. Pentru n egal cu 2, rezultă că fracția devine 4 ori 2 plus 7, totul supra 2 minus 1, egal cu 4 ori 2, cât face aici? 4 ori 2, 8 și cu 7, 15, supra 1, și egal cu 15, care este număr natural, nu mai este fracție. Da? Pentru n-ul celălalt, pentru n-ul al doilea care l-am găsit. N-ul egal cu 12. Da. 4 ori 12 plus 7 supra 12 minus 1 11, da. Nu? Da, direct. Și egal mai departe cu 48 48 plus 7 supra 11 și face 55 pe 11 se împarte și face 5 număr natural. Doar pentru aceste două valori se întâmplă ca fracția asta să fie număr natural. Doar pentru astea. Da? Numai pentru astea două. În rest, orice nu ai înlocuit tu, nu rămâne, nu mai rămâne fracție. Numai pentru astea două valori. Și autorul te-a întrebat așa. Aflați pe n, adică cine este n, cine este n, natural, încât după ce nu înlocuiești tu aici, fracția asta să devină număr natural. Cine este n? Da, deci, da? Foarte tare. Deci n e egal cu 2 și cu 12. Nu-l puteam ghici așa. Că dacă le ghiceam la întâmplare, spuneam la întâmplare, stăteam aici 3 zile și 3 nopți și nu puteam să epuizăm problema. De ce? Tot timpul am întrebat, dar ori nu mai fi altul, nu mai fi altul, că numere neapărat sunt o infinitate de numere. Dar hai să vedem ideea, că mi se pare fantastic de deșteaptă. Anume, aici este cheia. Când pe 7, îl scriu ca 11 minus 4. Din ce motiv? Pentru că 4 în loc, vine 4 în minus 4 plus 11, distribui 4 nu minus 4 supra nu minus 1 și când scot pe 4 un factor comun, deci când scot pe 4, am avea nevoie să scot pe 4 un factor comun și scoțând pe 4 vine nu minus 1 cu nu minus 1, se simplifică și au rămas doar 11 supra nu minus 1 și acum am cerut ca asta să fie număr natural și asta înseamnă că ăsta de jos fiind un divizor al celui de sus. Foarte tare ieșiți, foarte, foarte tare. Eu nu mă așteptam să fie la clasa 5-a dat așa ceva. Ieșițele sunt foarte dificile de tipul ăsta. De regulă se fac cineva pe clasa a noua. Dar iată că, da, o coborât așa de jos. E ciudată povestea. Da, mai dăm unul, că astăzi mi-a plăcut, mai dăm unul. Dați că fracțiile n plus 15 supra n plus 14 sunt ireductibile. N plus 15 supra n plus 14 ireductibile. Păi sunt deja. Ba nu.
Ba nu, 17 se simplifică cu 17, 25 se simplifică cu 13. Dar nu ai voie cu 7, cu... Noi nu putem să punem cu... Mai sus, încă o dată. Cine? Cine se simplifică cu cine? Să punem 0 plus 15 supra 0 plus 14, astea sunt deja ireductibile. Deci dacă e cu 0, dar ceva îți spune da, de unde s-a întâmplat cu 0, altă... Sau dacă nu, pe primul adunăm cu 2, pe al doilea cu 2 și ne dă... De ce cu 2? Fiindcă 15 se simplifică și... Cus, n-ai voie să simplifici și pe numele ăsta, că nu-i produs. Darius, e adunare, trebuie să faci adunarea întâi. Da? Deci nu se simplifică niciodată în adunare. Să ne înțelegem, da? Da. Primul el putea fi 1, iar al doilea... Știu, noi că eu ziceam că prima, eu ziceam că sunt deja ireductibile și... Păi are un motiv, dar să vedem de ce spune el că ar fi ireductibile. Nu, mă refer, alta. Ziceam că să fie într-un fel 1 și 2. 1 sus și 2 jos. Că păi... Pentru că 15 și, dacă ar fi doar 15 și 14, ele sunt deja ireductibile, dar dacă adunăm la... Adică, mă refer că dacă... un număr mai mic și un număr mai mare sunt ireductibile. Deci consecutive, vrei să spui, bă? Da, așa. Că sunt consecutive, sunt unul după altul. Da. Când n plus 15 și n plus 14 sunt consecutive. Da. Dar ca să fie și mai precis pentru tot ochiul, pentru toți cei care ne privesc, hai să scriem pe 15 ca fiind 14 plus 1. Deci zicem n plus 14 plus 1 supra n plus 14 și îi dau mai departe cu. Acum distribuim pe n plus 14 și la 1 și la, la primul, la n plus 14 și la 1 și vine n plus 14 supra n plus 14 plus 1 supra n plus 14. Adică asta este echi unitar, își face 1, nu așa? Când numărătorul egal cu numitorul este 1. Deci egal cu 1 plus 1 supra n plus 14. Și când asta devine număr întreg? Când n plus 14 e egal cu 1. Când e divizor. Ca să se împarte exact. Deci de aici înseamnă că n plus 14 să fie egal cu 1. Păi niciodată un număr și plus 14 să facă cu 1, deci e fals. Fals. Înseamnă că nu există niciun n încât se poate simplifica. Nu se mai poate simplifica. În concluzie, în clipa asta spunem că fracția este ireductibilă. Dar nu putem ca să simplifice prin 2 și să fie 15 plus 1, iar 14 plus 2. Păi nu, același nu trebuie să-l pun și sus și jos. Același nu, mă, sus și jos, același nu. Pui 0, pui 1, pui 2, pui 3. Da, pentru că sunt consecutive, da? Că după ăsta plus 14 vine și celălalt cu 1 mai mult. De aceea am arătat că este ireductibil. Da? Altceva, te rog. Așa. 1. Pentru ce numere naturale există fracțiile? Da. A. Da. 1 supra x minus 7. X minus 7. Când există o fracție? Deci, când x e diferit de 0 și zicem... x minus 7. X minus 7. Minus. Deci există, așa spune, există fracția asta. Da? Așa, există fracția, dacă și numai dacă x minus 7 e diferit de 0. Adică, dacă și numai dacă x diferit de 7. N-are voie să fie 7, că dacă pun 7, 7 minus 7 face 0. Și împărțirea la 0 nu are rost. Da. Deci există fracția asta pentru orice x, cu excepția lui 7. Și mai am cu două la fel. Deci pot să zic... Deci sigur că da, de acolo îi faci, da. Mai ușor. Da. Așa, 2. Determinați toate fracțiile de forma 23x barat. Deci găsim fracții, determinați fracțiile 23x. 23x barat, adică un număr din 3 cifre. Supra 1x4. 1x4 barat. Da. Știind că
23x barat și 1x4 barat se divide prin 3. Asta înseamnă. Deci, știind că 23x barat și 1x4 barat se împart la 3, da? Zicem, se împart la 3, fără rest, da? Și când un număr se divid, se divid la 3 mai bine, se divid. Când un număr, că avem o cifrelor, suma cifrelor se împarte exact la 3. Și asta înseamnă că acolo 2 plus 3 plus x egal cu 5 plus x se împarte, să se divide la 3 și tot așa de bine 1 plus 4 plus x plus 4 face tot 5 plus x care să se divide tot la 3. Ce x poate să fie prima dată încât să se facă să se divide la 3? 5 cu 4. Așa este, bine. Dar 5 și 1. Ah, da, și 1. Deci, odată pentru x, pentru x egal cu 1, rezultă 5 plus 1 egal cu 6, se divide la 3, da? Pentru x egal cu cine, pe urmă? X egal cu 4. 4, că 4 și cu 5 face 9, da? Da. Pentru x egal cu 4, rezultă că 4 plus 5, cât? 5 egal cu 9 se divide la 3. 3. Alt x. Ca să ne dă 15. Nu. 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 După 9, 12 ar fi. 5 și cu cine fac 12? 5 cu 7. 7. Da? Deci am mărit cu 3 încă. Deci x egal cu 7. Adică 5 plus 7 egal cu 12, care se împarte la 3. Și cam atât. Că dacă mai măresc cu 3, vine 10. Și nu poate să fie cifră. Adică cifră, da? Dar deci în concluzie. Nu împărțiți, se divide. Se divide, păi da. Uite așa, 3 puncte. Da. Da, să se divide, fără rest. Când zic divide, înseamnă fără rest. În concluzie, care sunt fracțiile toate? Deci fracțiile sunt. Fracțiile sunt. 231 pe 114. Alte fracții. 234 pe cât? 144 și în sfârșit fracția 174. Astea sunt cele trei fracții. Da. Deci poanta care a fost? Să vedem când suma cifrelor se împarte exact la 3, da? Suma cifrelor se împarte exact la 3. Și acum de la teste toate. Că noi facem recapitularea și o să dăm un teste. Așa.